Tuturor celor din zodia Fecioară sau care aveți ascendentul sau luna în zodia Fecioară și bine v-am regăsit la citirea generală pentru luna septembrie 2023. Eram să spun noiembrie, numai de asta am făcut o pauză. Probabil va avea loc ceva important în viața voastră în luna respectivă. Numărul norocos pentru luna septembrie aduce echilibru și armonie. Poate ați fost într-un conflict, poate sunteți provocați în această lună, dar vreți să aveți parte de un echilibru și de multă armonie. Iar mesajul din partea îngerilor: dovedește-ți abilitățile, arată de ceea ce ești în stare, arată ceea ce poți și arăți lumii din jur că meriți să fii luat în seamă sau să fii tratat cu mai multă seriozitate. Dacă vă doriți o citire personalizată, puteți lăsa un mesaj pe WhatsApp la numărul afișat chiar aici. Iar dacă vă doriți și vă face plăcere, să îmi lăsați un like sau să vă abonați acestui canal, să știți că apreciez foarte mult aceste lucruri și vă mulțumesc din suflet. Vom începe cu energia principală pentru prima săptămână din luna septembrie și aici avem împărăteasa. Voi începeți să culegeți roadele muncii voastre, ce ați făcut acum ceva timp, că ați lucrat la un proiect personal, că v-ați bătut foarte mult să țineți familia unită, să aveți un copil, poate unii dintre voi, sau de ceva timp tot ați avut grijă de ceva personal. Iar acum parcă vă bucurați de lucrurile care vin. Multă abundență apare și reușită, siguranță. Aveți de-a face cu foarte multe persoane. Mi-apare și un cuplu, poate fi familia voastră sau niște persoane din jurul vostru care sunt implicate direct în viața voastră. Puteți avea de-a face cu semne de Pământ, Aur, Fecioară, Capricorn, cu semne de Aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mi-apare și faptul că veți fi foarte fixați pe anumite idei, pe anumite gânduri, pe anumite planuri pe care le aveți și fix această situație vă deschide noi oportunități. Știți că va fi dificil ce veți începe de acum încolo să faceți, dar aveți speranță că totul se va îndrepta pe calea cea bună. Faceți niște servicii cuiva sau vă implicați foarte mult în anumite activități, iar aceste lucruri o să vă aducă niște satisfacții enorme. În a doua săptămână din luna septembrie avem un rege de cupe, poate întâlniți o persoană în semn de apă, scorpion sau pește, o persoană deschisă, emoțional, foarte matură. Cred că veți fi în cunoaștere cu această persoană. Unii dintre voi veți avea un proiect, o colaborare, alții dintre voi... Pentru alții dintre voi poate fi un partener de viață. Da, și avem din nou un rege de cupe, un semn de apă, rac, scorpion, pește, apare un vărsător, un taur, un leu aici la voi, o persoană care vă este menită. Vă puteți întâlni soarta în săptămâna aceasta sau puteți întâlni o persoană care vă va schimba viața radical. Da, mi-apare o energie de cuplu. Cred că va fi o săptămână în care puneți mult accent pe relațiile de dragoste, mesaje, comunicare. Poate fi ziua voastră de naștere și veți primi multe felicitări sau va veni ceva din partea unei persoane care va fi specială pentru voi de acum încolo. În a treia săptămână nu începeți în cea mai bună formă, sunteți un pic neliniștiți din cauza că cineva vă descurajează sau... Nu mai primiți, nu mai aveți aceeași intensitate că în a doua săptămână, în tot ce faceți, vă simțiți abandonați și aici parcă duceți o luptă. Poate fi și o discuție în casa voastră, în familia voastră, ca o problemă de familie care trebuie rezolvată. Poate așteptați o sumă de bani și vine mai greu. Văd că intrați în contact cu semne de Aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, semne de Pământ, Aur, Fecioară, Capricorn, semne de foc, berbecleu, săgetător. Vă veți uita foarte profund asupra unei situații, asupra unui semn pe care încercați să-l primiți, dar văd că ieșiți din dilema aceasta. Cred că așteptați o rezolvare sau sunteți un pic îngrijorați pe parcursul săptămânii că
Ori există foarte multă oboseală, ori nu reușești să intrați în contact cu o persoană care este importantă sau care trebuie să vă ajute cu ceva, dar în cele din urmă parcă dați peste acea persoană. Iar în a patra săptămână văd că veți avea parte de un eveniment șocant, un eveniment care vă întoarce viața pe dos. Să vedem în ce sens. Tot ce ați crezut până acum se dărâmă. Nu avem semne de apă, rac, scorpion, pești. Este vorba de o suferință care va lua sfârșit. Cred că vi se schimbă viața și vouă nu vă vine să credeți cum puteți scăpa de o suferință, dar aici mi-apar puteri, mi-apare clarviziune. E ca și cum sunteți îndrumați de cineva sau aflați niște detalii sau vi se adeveresc niște detalii care vă fac să rămâneți șocați. Scăpați de niște energii grele, văd un succes, o reușită, o împlinire în casă, în sufletul vostru, discuții foarte plăcute, rezolvări care vin așa cu o ușurință de nu vă vine să credeți și apar angajamente serioase, poate fi o mutare, un contract, o înțelegere, o discuție între patru ochi cu o persoană. Parcă apare multă apreciere sau niște legături care vor dura o viață întreagă. În dragoste mi-apare un trei de spade, faptul că suferiți, sunteți trădați, nemulțumiți de cum evoluează lucrurile, dar veți încheia această suferință, pentru că e posibil să încheiați și o relație la distanță, că unii dintre voi aveți o relație la distanță și parcă stați foarte mult și vă gândiți, sau sunteți mai porniți ca niciodată să scăpați de singurătate, să vă uitați adânc în sufletul vostru, și să spuneți că meritați sau vreți să mergeți mai departe, vreți să vedeți ce vă rezervă viitorul. Puteți avea de-a face cu semne de aer, gemeni, balanță, vărsător, cu altă fecioară, taur sau leu apare la voi, dar apar niște schimbări. Încheiați cu o suferință, cu un trio amoros, cu o situație grea și veți fi foarte atenți sau mult mai atenți la ceea ce va veni pentru că veți merge pe calea voastră. Văd foarte multă bucurie. Veți întâlni foarte multe persoane sau veți trece de la o stare la alta pe tot parcursul lunii, dar sunt foarte multe momente de satisfacție, de împlinire, de bucurie. La muncă veți avea noroc. Norocul vă surâde, o întorsătură de situație și aveți parte de multe satisfacții, de apreciere, poate de un câștig în plus. Este o persoană care vă întinde o mână de ajutor sau care vrea să lucrați cu el sau cu ea. Puteți începe proiecte noi, colaborări noi, un nou loc de muncă care să vă aducă mult mai multă stabilitate financiară. Pentru alții dintre voi poate fi o promovare, o mutare într-o altă instituție sau într-un alt departament sau în alte situații, chiar o deplasare. Sau aflați că pleacă din firma respectivă sau de unde lucrați persoane false, persoane care au... cu care nu v-ați înțeles sau din cauza cărora tot ați avut de plătit, iar acele persoane vor fi date afară. Din punct de vedere financiar, așteptați o sumă de bani de la drum sau vă cumpărați o mașină sau vindeți o mașină. Văd că apar niște recompense, primiți niște informații sau detalii legate de un ajutor financiar printr-o instituție, bancă, faceți un drum pentru un împrumut sau pentru a scăpa de o datorie. Unii dintre voi văd că aveți de face cu un rac, balanță, berbec, leu, săgetător apare și la voi. Vă vin niște bani de la muncă, recuperați niște bani, rezolvați cu niște datorii, sunteți ajutați de cineva sau voi la rândul vostru ajutați pe cineva. Văd un drum, un drum care o să aducă liniște în viața voastră după o perioadă în care parcă ați fost așa puși la pământ. Pe sănătate pot apărea mici, de exemplu, poate aveți de făcut un drum, un zbor și vă este rău de înălțime, poate vă este rău de mișcare, aici trebuie să aveți grijă, mai pot apărea mici probleme legate de organele duble, mai ales la rinichi. Nu trebuie să tratați superficial anumite dureri care apar în luna aceasta, ci trebuie să le acordați o mai mare importanță. Provocarea vine într-un grup de oameni, niște întâlniri. Poate fi vorba de o muncă în echipă, o renovare, o relație de dragoste,
un serviciu care trebuie să-l faceți cuiva sau pur și simplu munca în echipă. Sau provocarea poate veni de la un alt semn de pământ, aur, fecioară, capricorn sau un semn de aer, gemeni, balanță, vărsător sau un semn de apă, rac, scorpion, pești. Apare foarte multă abundență, dar parcă lucrurile iau o întorsătură neașteptată, vă stresează aici anumite situații și văd că vă îndreptați pe calea cea bună. Cred că încheiați cu un conflict sau o situație care v-a pus la pământ în ultimul timp și vă văd foarte atenți și curioși la ceea ce o să urmeze, ce o să mai auziți, ce o să se mai întâmple și așa mai departe. Iar surpriza vine cu o propunere, cu o ofertă de dragoste pentru un loc de muncă, pentru o mutare, e vorba de o alegere, sunt mai multe opțiuni în fața voastră și vă este teamă să alegeți, că dacă faceți o alegere greșită, dacă o să vă pară rău. Îmi apare aici faptul că vă simțiți un pic așa puși într-o dilemă sau că nu vedeți o scăpare sau simțiți că orice ați alege va fi greșit și nu o să fie de bun augur, dar nu este așa. O să vină cu multe surprize frumoase, nici vouă nu o să vă vină să credeți cum se distrug anumite legături sau cum se distrug anumite situații negative, pentru că aici văd surprize plăcute care vin către voi. Și parcă scăpați de dușmănii, de răutăți, de probleme financiare, de probleme amoroase, parcă totul decurge lin, doar că trebuie să credeți cu adevărat că va fi așa. Dragilor, cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și astăzi. Vă pup, vă îmbrățișez pe toți cu mult drag și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!